Atâtea și atâtea melodii, atâtea și atâtea glume, atâția și atâția interpreți, atâtea și atâtea gutui și mere, atâtea și atâtea uși de deschis și de închis, atâtea și atâtea scări de urcat și coborât, atâtea și atâtea lifturi care merg sau stau. că-ți vine să te izolezi pe o plajă imensă și deșartă. Ei, dar și acolo e atâta nisip. Costele, în viața ta a intervenit ceva. Ce-o fi oare în viața ta? N-am fost atentă. Ce spuneai că e? dar asta ce mai e? Un început trăznet. pe cer senin, Cer senin, tu cer senin, ne-ai înflorit dragostea. se zboară, Și se râde în plin. umor, în zbor. Să sară din mers cui nu-i place. o emisiune de Mihai Roman și Dan Ursuleanu. Pietoni aerieni, Dem Rădulescu, Janin Stavarache, Cornel Vulpe, Paula Rădulescu, Mihai Mălai Mare Mihai Stoenescu și Stella Popescu. planează alături de noi și copilul Radu Bogdan Flor. Avionul cu care călătoriți se compune din Și fluture și pasăre, aripi, Tren de aterizaj, roți, Și stă bine pe picioarele lui? Și o stewardesă. da, și ce număr de telefonare? pilot automat, N-avem. Pilot la tonomat, Ion Barta. Cer senin, tu cer senin, ne-ai înflorit dragostea. Cer senin, de soare plin, ne-ai avântat inima. O cer senin, tu ești toată viața mea. Nopțile cu stelele îmbracă visul meu drag. Nopțile cu stelele mi-au coborât toate în prag și visului mi-au făcut un șirac. Cer ocean nemărginit, tu mă învăluiești. Cer cu noaptea logodit, tu vii la ferești. Cer ocean albastrarit, drag în suflet mi-ești. Larg ca visul meu aprins, tu cu stele mii. Înalt albastru necuprins, drag ești inimii. Cer tu dorul meu nestins, duci în stele mii. Cer senin, tu cer senin, mi-ai înflorit dragostea. Cer senin, de soare plin, mi-ai avântat inima. O cer senin, tu ești toată viața mea. Scuzați, cu ce aș putea zbura direct în delta? cu deltaplanul. Cer senin, tu cer senin, mi-ai înflorit dragostea. Cer senin, de soare plin, mi-ai avântat inima. O cer senin, tu ești toată viața mea. Nopțile, stelele, îmbracă visul meu drag. Nopțile, cu stelele, mi-au coborât toate în prag și visului mi-au
făcut un șirac. Rip-tip-tip-tip-tip-tip-tip, rip-tip-tip-tip-tip-tip, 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 Cersenin, tu cersenin, ne-ai înflorit dragostea. Cersenin, de soare plin, ne-ai avântat inima. O cersenin, tu ești toată viața mea. Hai, grăbiți-vă, trebuie să prindem avionul. E târziu. Nu-i nimic, luăm un taxi. Taxi, taxi, are portbagaj parodii. Taxi, taxi, cu 3 fete și cu melodii. Călătoria cu melodia nu are riscuri. Noi vă vom demonstra nici accidente nu sunt prezente, doar accidenții din cheia fac. Taxi, taxi, hai la drum și-o vedea ce-o fi. Șefule, mă învoiești mâine să merg la cumpărături cu nevastă mea? A, nu, mâine avem revizia generală la motoare. Mulțumesc mult, șefule, n-ai idee ce serviciu îmi faci. Dar cum, cu ce plecăm la drum? La ce, dar ce, să luăm să mergem repede. Taxi, taxi, am vorbit de cuie să o știi. Taxi, taxi, cu 3 fete și cu melodii. Decât să călătorim cu rabla asta, mai bine luăm avionul. Păi și cu ea tot în aer suntem. Taxi, taxi, cu scenete și cu melodii. Taxi, taxi, ai și glume și chiar poezii. De ce ai oprit? Să schimb uleiul. Eu în locul dumitale n-aș schimba uleiul, ci mașina. Taxi, taxi, la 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 la. Taxi, taxi, la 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 la. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. Dacă vă uitați cu atenție, observați că la capătul șoselei se vede aeroportul, iar clădirea pe care o ocolim acum este cel mai mare depozit de vinuri. Dar de ce să-l ocolim? Pasagerii pentru cursa Aeromede sunt așteptați de către însoțitoarele noastre de bord în holul aeroportului. Tăticule, ce e aia cursa Aero-MD? Să vezi, cursa aceea este atunci când adică este vorba de un zbor și se... Aha, acum știu, Da. dar ce înseamnă MD? Da, înseamnă vine de la macrostabilo. Spre deosebire de D, care vine de la dino, strato superoviteză. E clar, deci cursa Aero-MD muzical distractivă. Cine ți-a spus? Danzo,
Ai luat hrană rece pentru avion? Eu credeam că merge cu cherosen. Ia lasă glumele proaste. Acolo sus ți se face foame. Ce mâncăm? Dacă nu poți un ceas fără să mănânci, dăm o fugă până la restaurantul aeroportului și mâncăm ceva. Gata, zburăm. Stai, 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 ia uită-te la soare, că dintre nori apare și încălzește iar zâmbind pământul. Gata, zburăm. Stai, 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 gândește-te o clipă, nu hotărâ în pripă, să dai uitării tot ce astăzi ai. Mi s-a făcut și mie foame. Draga mea, aș vrea să te întreb ceva. Da, scumpule, te ascult. Tu mă iubești? Asta e acum. Se uită lumea din restaurant la noi. Te iubesc, desigur. Nu știu de ce, dar parcă ai ezitat. De ce ai ezitat? Ei, mă gândeam și eu că tu nu prea ieși din comun. N-ai încercat să faci niciodată un lucru deosebit pentru mine. Păi, dar pentru tine aș fi în stare să fac orice. Uite, dar lasă-mi o șansă, te rog. Vom mai vedea. Da. Acum însă mi-e foame și ospătarul ăsta care nu mai vine. Da, uite-l pe șeful. Așteptăm cam de mult. Ce s-a întâmplat? Avem ospătari puțini, vă rog să ne înțelegeți. Ai văzut? Asta e explicația. Da, mi-e foame. Dacă mă iubești, du-te și aduci ceva de mâncare. Îndată, iubito. Dau fuga la bucătărie. Îndată. Bucătar, repede o salată de castraveți de 2 ori șnițel cu garnituri de cartofi pai, o sticlă de vin cu apă minerală, 2 porții de clătite. Cum? Dacă pot să le duc pe tavă pe toate, hai de bine. Nici o grijă, sunt foarte atent. Da. Alo, băiete, unde te duci? Da, Duduia de la masa aceea a sosit după noi și o serviți înainte? Ce comportare mai e și asta? Da, e nevastă. Și ce-i cu asta? Cu atât mai rău, că umbli cu familiarisme. Unde-i condica de reclamații? Bine, aveți puțină răbdare și vă servesc îndată și pe dumneavoastră. Da, ce doriți? Niște frigărui și o sticlă cu vin. S-a notat, vă servesc imediat. Ospătar, Da, vă rog. dacă mergi la bucătărie, vezi și cu puiul la ceaun pe care l-am comandat. Da. Să fie fraget și cu mult mușdei. Un pui fraget, s-a înțeles, sigur că da. Poftiți, aveți aici puiul, au sosit și frigărurile la dumneavoastră, vă doresc poftă bună. O clipă, tinere. Cine mă strigă? Ce te strică? Fii atent la mine. Treci pe lângă responsabilul restaurantului fără să-i arunci o privire? Păi, dar eu n-am că... Stai! Ce te văd? Șervetul se ține pe mâna stângă. Aole, unde sunt? Degetele bine întinse. Iar cel mic ridicat ușor în sus. Tac! Că se uită lumea. Zâmbete! Așa, foarte bine. Bravo! Acum pot să plec? Mie să nu uit vreo comandă. Stai! Da. Se uită la noi. Râzi. Totuși, nu prea îmi place ținuta. De ce? Pune batista asta în buzunar. Păi n-am batit. Pune cârpa. Da. Așa. Și nu umbli la ea, că e de frumusețe. Da. Să nu folosești că te-ai nenorocit. Am înțeles. Pot să plec? Da. Hai, du-te, că așteaptă clienții. Da. Fugi la treabă, consumatorii așteaptă. Da, stimată consumatoare, vă rog să mă iertați. V-au plăcut clătitele? A fost excelent. Hai, mă bucur. Da, imediat. V-am făcut nota? Da, știi, să știți că nu am bani la mine. Păi, dar cum se poate veniți la restaurant fără bani? Dragul meu, Da? banii sunt la tine. Banii sunt și la lasă mine. tava aia și șervetul. Gata, m-ai convins. Da. Pentru mine ești în stare de orice. Da, vin cu puiul imediat. Chiar să fiu un ospătar ideal. Grigore, grăbește-te, ne așteaptă însoțitoarele de bord. Mă grăbesc, dragă, mă grăbesc. Ce tot cauți pe sub fotolii? Am pierdut ceasul. Ei, asta pe unde? Pe la Parcul de Triumf. Și atunci de ce-l cauți tocmai aici la aeroport? Fiindcă mergea înainte, dragă. Firai tu să fii ceasornic, că prea mi te ții statornic, salți în hora ta rotundă și bați pasul pe secundă, toată ziua te învârtești și pe noi ne îmbătrânești. Tic-tica-ta, tic-tica-ta, tic-tica-tica-tica-ta, tic-tica-ta, tic-tica-ta, tic-tica-tica-tica-ta. Mamă! Firai tu să fii
morișcă și cu limbile ce-ți mișcă mestești timpul în prostie cu atâta lăcomie și nu pleci după un minut, nu-ți pasă că l-ai pierdut. Tic-tic-a-ta, tic-tic-a-ta, tic-tic-a-tica-tica-ta, tic-tic-a-ta, tic-tic-a-ta, tic-tic-a-tica-tica-ta. Tată, firai tu să fii cu tine, te ții mândră că ești vie, dar când arcul îți plesnește, rămâi mută ca un pește. Și cum ți l-am pus la loc, iar te învârți ca proasta în joc. Tic-tic-a-ta, tic-tic-a-ta, tic-tic-a-tica-tica-ta. Și mamă și tată, firai tu să fii mașină, cum nu scapi tu de rugină, nu scap nici eu într-o zi de tic-tacul inimii, însă până atunci mai e, sparg multe ceasornice. Tic-tic-a-ta, tic-tic-a-ta, tic-tic-a-tica-tica-ta, tic-tic-a-ta, tic-tic-a-ta, tic-tic-a-tica-tica-ta. Taci, mă! Dumneavoastră ați completat formularul acesta vamal? Eu, Cum vă numiți? Firfirică Aileni. Aha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ce numărați? Iurile, sunt 6. Firfiri, Da. 3, da, Aileni. Da, exact, sunt 6. Da, și vedeți, nu apar decât 5 puncte. Ce puncte? Păi, sunt numai 5. Păi, dacă trebuie, puneți-l dumneavoastră pe al 6-lea. Hai, nu e voie. Trebuie să fie același scris. Stimați pasageri, pregătiți cărțile de zbor și vă rugăm să ne urmați în deplină ordine. Vom traversa împreună pista de decolare până la scara avionului. Întrucât o pistă de decolare se traversează cu totul altfel decât o stradă. Eu știu cum se traversează. Am mai zburat. Cum? Ziua se traversează în felul următor. Se iese din sala pasagerilor și se merge cu grijă până la scara avionului. Și cum se traversează noaptea? La fel. Aeroport, liman, cer, port la oceanul de eter. Aeroport, loc de întâlniri și de duioase despărțiri. Tu spui oricărui nou sosit un bun venit. Aeroport, ce-aștept zâmbind, imense păsări de argint. Aeroport, spre stele prag, acasă ne primești cu drag. Tu spui oricărui nou sosit un bun venit. Parcă ai fi într-un vas furnicar, mii de trecători vin și pleacă iar. Tineri, bătrâni, fete îndrăgostiți, stâng nepăsători sau merg îngrăbiți. Zici de bagaje, voci la difuzor și timpul veșnic călător. Ochi ce privesc cerul fără de nori și buchete de flori. Aeroport, ce-aștept zâmbind, imense păsări de argint. Aeroport, spre stele trag, acasă ne primești cu drag. Tu spui oricărui nou sosit un bun venit. Woo! Aeroport! Aeroport!
Mii de trecători vin și pleacă iar, tineri, bătrâni, fete îndrăgostiți, stând nepăsători sau mergând răbiți. Zeci de bagaje, voci la difuzor și timpul veșnic călător. Ochi ce privesc cerul fără de nori și buchete de flori. Aeroport ce aștept în bine, imense păsări de argint. Aeroport spre stele prag, acasă ne primește drag. Tu spui oricărui nou sosit un bun venit. Tu spui oricărui nou sosit un bun venit. Da, tu spui oricărui nou sosit un bun venit. Aeroport. Stimați pasageri, comandantul aeronavei și întregul echipaj vă urează bun venit la bordul cursei Aero MD. Îmi face o deosebită plăcere să vă semnalez că această supernavă ne va permite să ajungem la capătul călătoriei în numai 100 de minute. Vom zbura, ziceam, la înălțimea undelor hertziene și cu viteza acelorași unde. La parter puteți vizita biblioteca noastră, sălile de jocuri sportive și mecanice, precum și barurile de zi. La etaj vă stau la dispoziție supermagazinul nostru universal, marele restaurant panoramic unde găsiți fripturi și un cabinet dentar. În dreapta aripii din dreapta a supernavei găsiți salonul de muzică clasică și curățătoria chimică ultra-rapidă Nupărul. Aveți de ales. În stânga aripii din stânga, casa de modă și lustrageria. Vă suntem foarte obligați acum, dacă ați fi așa de îngăduitori, pentru a vă pune centurile de siguranță și a stinge țigările. Da, și acum vom încerca să facem să decoleze totuși această super complicată și sofisticată hardughie. Am mai încercat noi odată și era să se aleagă praful. Și totuși a plecat. Dragi pasageri, vă dorim Drum bun, priveliști noi ne Ei, copilot, da. Ce faci? A dormit? Ce faci? Ai mai zburat pe un asemenea tip de avion? Nu, niciodată. Cum se manevrează? E simplu, tot ce ai de făcut este să verifici dacă manetele astea sunt la locul lor. E regula asta. Dacă sunt deschise, le închizi. Așa. Dacă sunt închise, le deschizi. Invers. Apoi te prinzi de barele astea, nu de mine, de barele astea. Mi-e frică. Și aștept să vezi ce se întâmplă. Deci, aici sunt giroscoapele, astea, nu? Da. Astea sunt indicatoarele Astea, de consum. astea cu roșu. Aici altimetrul. Așa, ăsta rotit. Da, ăsta ce e? Automatul pentru ras. Pentru ras? Introduci câțiva bănuți, ai mărunt? Trebuie să-ți dau niște bani. Bagi capul în deschizătură și două aparate de ras te bărbieresc în mod automat. Da. Fiecare are o structură aparte a figurii. Cum? Prima dată, da. Pe urmă te nivelează. Dar nu înțeleg, dragă, de ce te-ai împotrivit să zboare și Dorel cu noi? Doar e copilul nostru. Nu, suntem la o înălțime prea mare. Dar în cazul meu ai fost de acord. E altceva, tu ești asigurat.
Stimați pasageri, în costul biletului aveți inclusă și o demonstrație de acrobație aeriană. Vom face un looping, un tonou, un zbor pe spate și o cafea pe care vă servește stewardeza. Extraordinar! Ce îndemânare aveți în pilotaj! Sunteți un mare maestru! Nimic extraordinar. Orice copil de 5 ani poate face același lucru, cu condiția să exerseze vreo 30 de ani. Așa de mic și călătorești cu avionul, puișor? Da, nene, mie nu mi-e frică. Îți place să călătorești? Foarte mult. Ultima dată am făcut o excursie în munți cu mașina, am scris și o compunere. Bravo, puișor! Frumoasă? O am la mine, uite să vă citesc. Citește, puișor. Compunere. Unchiul meu are un automobil. Duminică ne-a luat și pe noi în excursie. După ce am ieșit din oraș, am străbătut câțiva kilometri pe o șosea de munte. Apoi, la o curbă, mașina a derapat și a intrat într-un copac. Și atunci unchiul meu a spus niște cuvinte pe care nu pot să vi le povestesc. De aceea, eu îmi închei aici compunerea mea. Bună dimineața, Copac 2. Bună, colega Copac 1. Bună, dar de ce oftezi? Așa, fiindcă n-am avut și eu noroc de un arbore genealogic mai fructifer. Dacă n-ai fi fost plop. Ia spune, ce ai fi vrut să fii? Piersic. Te cred și eu, să faci și piersici, să faci și filme. Măcar să fi fost tei. Tei? Ce-ți veni? Din tei se face ceai cu rom. Da, tu ce ai? Te văd că am răvășit. Iar n-ai dormit bine azi noapte? Puieții ăștia de lângă mine au avut ceai dansant. Toată noaptea au foșnit, au cântat din frunză. Și de ce nu-i reclami la comitetul de plop? Cui să reclam? Că administratorul e o esență moală. Da, știi, și eu am avut musafiri. Da? Un motociclist, s-a jucat cu o basculantă de avați ascunselea și până la urmă au dat-o în leapșa pe cocosat. Te-ai pomenit cu ei pe ramuri. Da, cu motociclistul. Cum urci la mine pe craca a patra în dreapta. Bine că nu i s-a întâmplat nimic. Da, motocicleta extra plută. Am vrut să spun extra plată. Așa le trebuie dacă umblă creanga pe șosea. Da, auzi, colega? Ia uite-te la salcii aia pletoasă. Nu observi nimic? Vede o eleganță. S-a ajuns. Are mini scoarță, huse noi. A dat norocul peste ea. Așa, a dat Renault peste ea. Nici nu-i de mirare, trec atâtea mașini pe șosea. Ia uite și șoferul ăla din Trabant. Circulă pe contrasens. E tufă. Ia uite-te cum depășește Fiatul ăla fără să semnalizeze. I s-a făcut de amendă, îl mănâncă anvelopa dreaptă. Ține bine, ești pe noi! Am scăpat. Eu unul m-am săturat să stau aici de lemn tănase. Vreau acasă. Mai încet. Ce, ești în codru? Ești pe șosea? Nu mai vreau pe șosea, mi-e frică. De ce, dragă? Uite-te la tine, ești voinic ca bradul. Ce ar face? Curba asta e prea periculoasă. Toată ziua suntem în pom. Asta e situația. Aici s-au fixat rădăcinile. Hai mai bine să ne pregătim de culcare că se înserează. Dar ce, tu poți dormi cu zgomotele astea? Buștean. M-aș mira. Ia ghici, cine vine la cină? Cine? Dita mai camionul cu remorcă. Dar cu plopul ce-a avut? Care plop? Nu vezi că ai ajuns castan pățitul? Ce destin ciudat, când unul dintre noi e cu celălalt și totuși îi fac doi. Când el sau ea o clipă uită că dragostea e o dublă stea. Ce destin ciudat,
celălalt și totuși nu fac dor. Când el sau ea o clipă uită că dragostea e o dublă stea. A venit în chip de dor, din contur stării lui de nor. Dar el nicio vorbă n-a spus și atunci ea s-a dus. Și de-atunci în lume nu-și mai află loc. Fără ea norocul-i nenoroc. Zile trec și toate nopțile îl dor, rătăcind în starea lui de nor. Ce destin ciudat, când unul dintre noi e cu celălalt și totuși nu fac doi. Când el sau ea o clipă uită că dragostea e o dublă stea. Ciudat, când unul dintre noi e cu celălalt și totuși nu fac doi. Când el sau ea o clipă uită că dragostea e o dublă stea. Ce destin ciudat, să-ți pare efemer ce ai visat și apoi să dai de ce. Când el și ea și-aduc aminte că dragostea e o dublă stea. Pasagerii melomani pot vizita salonul nostru de muzică clasică și operă în dreapta aripi din dreapta. Pe rând, nu toți deodată, să nu se încline aparatul. Fiți amabilă, ce scrie pe anunțul acela târnat deasupra intrării salonului? Nu e anunț, este o partitură. Da? Și de ce au spânzurat-o tocmai acolo sus? Pentru că nu l-au găsit pe compozitor. Ce e aceea operă? Operă? Opera e atunci când un om îl împunge cu sabia pe alt om și acela, în loc să cadă și să țipe, începe să cânte din toate puterile. La înălțime. Mare maestru, bate la pian orele și jumătățile de oră să creadă vecinii care pendulă. Ușoară pentru amator de somn greu. Compozitor, schimb piesă în 3 părți contra 3 piese baie și bucătărie libere imediat.
profesor de pian la pensie, specialist în crescendouri și descrescendouri, caut temporar post de liftier. La etajul întâi al supernavei se poate ajunge cu liftul acesta? Nu, acesta este defect. Și unde e liftul cel mai apropiat? În cursa de mâine. Statisticile arată că la altitudine, cum am fi noi acum în avion, bărbații văd mult mai bine decât femeile, știi? Că ai dreptate, uite, eu de când am decorat o fixez pe însoțitoarea de bord și ea încă nu m-a văzut. Trimit un mesaj. Unde e oficiul poștal al aeronavei? Prima ușă la dreapta. Da, înțeles. La dreapta, nu la stânga. Acolo este ieșirea. Am observat! Ați pățit ceva? Nu știu! Încă n-am ajuns jos! Într-un plic la post stresant scrie-mi într-un stil emoționant. Aș dori un timbru de 2 lei. Aveți? Avem. Și cât costă? Aveți o radiogramă. Eu de la cine? Soția vă comunică de la băi. Am slăbit pe jumătate, cât să mai rămân. Răspund urgent. Încă pe atâta. Hai, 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 au, hai. Călătoriți singură? Da. Și soțul nu vă acompaniază? Nu. El pleacă mâine în delegație la Pașcani. Bună ziua. Bună ziua. Ai se vând bilete de avion? Da. Și zboară? Cine? Avioanele. Zboară. Unde? Ei, cum unde? În toate direcțiile. Nu, eu n-am nevoie de toate direcțiile. Vreau să ajung la Pașcani. Păi luați bilet până la Iași și de acolo cu trenul ajungeți într-un ceas la Pașcani. Nu pot coborî direct la Pașcani? Știți să săriți cu parașuta? Nu, asta nu. Aeroport n-are? N-are. Deci până la Iași. Mă rog, fie și așa. Deci doriți bilet? Da, să fie cu fața. Cine, biletul? Nu, locul. Cu fața pe direcția mersului, știți? Nu suport să merg cu spatele. Nu, știți? Eu amețesc și... liniștit. Da. În avion toate locurile sunt cu fața. V-ați orientat bine. Mult mai bine decât aia cu trenul. Acolo au o mulțime de locuri cu spatele. Mă rog, alt specific. Da. Doriți loc la geam? Se vede prin geam? Se vede. Ce se vede? Cum ce se vede? Peisajul, norii, cerul. Se vede și aripa avionului? Se vede așa de frumos când se înclină aripa peste orizont. Aoleu, se înclină? Nu e fixă? Ea e fixă, dar apare un efect optic. Nu, atunci mai bine să nu fii la geam, știți? Eu amețesc și... Bine, bun, în ordine. Locul 48 vă convine? Priviți schema, uitați. E deasupra roților? Da, dar... În niciun caz, nu. Știți, pe mine mă enervează țăcănitul. Țăcănit? Da. La avion? Mai știu eu, din principiu nu călătoresc deasupra roților. Alte locuri nu aveți? Ba da, uite, în față, lângă cabina de comandă. Și lângă motoare, nu? Oarecum. Păi nu e prea mare zgomotul, știți, pe mine zgomotul mă astenizează. Pe dumneavoastră nu? Nu, pe mine mă astenizează numai unii clienți. Da, vă înțeleg. Sunt unii așa de... Deci aș prefera să nu fie lângă motoare. Bine, atunci la coadă. Nu, asta în niciun caz. Nu suport să stau la coadă. Timpul meu e drămuit, înțelegeți, nu? De-aia am ales avionul, că puteam foarte bine să iau trenul, dar durează. Și timpul meu e drămuit, așa că v-aș ruga să vă hotărâți. Ce loc doriți? Păi, pot să mă uit pe schemă? Vă rog, poftiți. Acesta ce loc e? Al copilotului. Și e ocupat? Păi sigur că e ocupat. Doriți să zburați fără piloți? Se poate? Nu se poate. Da, ei să zboare fără mine, se poate? Da, asta se poate, Atunci e bine, înseamnă că nu o să vă încurc prea tare dacă mă duc la gară să-mi iau bilet de tren. E cum, nu mai luați avionul? Nu, că aveți prea puține locuri. N-are omul de unde alege, pe când la tren... Stimați călători, vă vorbește comandantul aeronavei MD, care vă reamintește că aparatura de bord funcționează perfect. Pilotul automat cuplat la computerele de dirijare și condiționarea zborului
funcționează de asemenea fără reproș. Ne aflăm deasupra oceanului, fapt ce-l puteți constata privind prin hublouri. Undeva jos puteți observa un punct alb. Acest punct este o barcă, unde mă aflu eu și dau la pește. Vai de mine, ce-a fost zgomotul ăsta îngrozitor? Dar nu-ți face nicio grijă, dragă. Dacă ar fi fost atât de aproape cum s-a auzit, s-ar fi auzit mai tare. Hei, comandante! Ce? Semnalizatorul ne arată că aerul din exterior pătrunde în avion. Calmează-te. Afară rămâne aer suficient ca să navigăm mai departe. Observ în avion câteva cunoscute figuri din lumea artei. Uite ăla. Care? Cine e? Nu-l E cunosc. actor. A jucat Hamlet, Otelo, Avaru, Unchiul Vania și Mitică Blajinu. Dar cel mai bine joacă biliard. Să-l vezi în salonul de jocuri. Cum se numește bățul cu care plezniți bilele? Nu deranja jocul, taci! Tac! Păi dacă știi, de ce mai întrebi? Dumneavoastră sunteți celebrul cântăreț în persoană? Eu însumi. A fost greu sau ușor să deveniți solist de muzică ușoară? No, la început a fost greu. Am pornit modest cu cântece de Brahms și de Schubert. Da schossi vorbei. Cos'è mi piace stile rock and roll music. Nu vreau să fiu șofer sau doctor, nici inginer și nici dentist. Nu vreau să fiu dresor de tigri, contabil sau iluzionist. Căci mi-am găsit vocația, eu vreau cu totul altceva. Vreau să fiu solist de muzică ușoară, pot și solo și terțetor când să cânt, ca să îmi audă vocea mea fenomenală, iese și ridică din pământ. Vreau să fiu stea la cinematografie și cu aria să vin la Dorohoi. Unii să vrea poze cu autografe, gafe, și alții să vrea banii înapoi. La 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 la, la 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 la, asta este partea cea mai grea. De să o combinăm și cu ei, cine mai strecă mai e. Când m-a văzut Rita Pavone, că-mi etalez talentele, mi-a spus, ești bun, te iau cu mine, te iau să-mi car bagajele. La un concurs eu am învins, am luat și o cupă, dar m-au prins. Ce, dragă, ce? Te doare ceva? Nu, asta e maniera mea. Suferă că te tai. Vreau să fiu solist de muzică ușoară, să-mi exprim valoarea vocii în preț de cost și să fiu pe orice undă din zor până în seară, nelipsit ca martie din post. La local să metalez tot repertoriu, în engleză, esperanto sau francez, să rămână gură ca sconor auditoriu și să-i stea în gât vrăbioarele. La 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 la, la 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 la, o fac praf chiar și pe Dalida. Pe Tom Jones l-am la degetul mic, cine o mai strecă mai zic. Vreau să fiu solist de muzică ușoară, să dau de-a zvârlita cu talentele și să se topească numai după mine toate mimini vedetele. O să mi se toarne în broșii o statuie, iar pe soclu o să scrie cam așa: ai zace unul ce-a cântat o viață întreagă, dar făcea mai bine de tăcea. La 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 la, la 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 la, lumea zice că și eu sunt totul tra-la-la. De s-o mai schimbăm și cu ei, gata, maestre, nu mai e. Dragi pasageri, poftiți la dans! Ba nu, mai înainte, cât timp orchestra încă tace, îi rog pe dansatori să stea un pic cu minte.
că vreau să-i distrez cu un prolog. S-a spus că la început a fost cuvântul. Parole, parole, parole. Dar noi știm astăzi că greșit s-a spus. Pe atunci nici apă nu era, nici vântul și nici indicativul jos sau sus. Sus în munți. Domnea în univers noțiunea haos, cu tot alaiul de atribute al ei, plus un imens și liniștit repaus, ca în unele birouri când e 3. Apoi un punct și se iscă balansul. Simt că noaptea e în balans. Mai bine zis, o specie de balans din care s-a născut cu vremea dansul și invitația poftiți la dans. Dând străbunic în redingotă, ne amintim la nu știu care bal, dansând cu străbunica o gavotă. Un soi de dans pe atunci senzațional. Ceva mai lent, în tact de violină, cu reverențe și cu pas cochet, distant doar din motiv de crinolină, trena în saloane dansul menuet. Dar pasul leneș, moale, ca de curcă, nu le era chiar tuturor pe plac. Deci, noul val aduse o mazurcă. Se cutremură întregul veac. Când evele au dat aripi, părerii că dansul e viteză și elan, brusc își concediară partenerii, dansând doar ele singurele, French cancan. Era desigur erezie clară, pe un fundament fără îndoială fals. Deci partenerii iar se îmbrățișară ca dansatori ai magicului vals. Părinții au strigat, e indecență, iar moda după lamentări și plâns. Nici o lacrimă, nici o lacrimă, nici o lacrimă. Lansă tangoul. O impertinență ce apropie pe parteneri mai strâns. Bunicii le-au tunat în gura mare. E un dans de dreptul imoral, pardon! Prego, grazie, scusi, tornerò. Și-a survenit o nouă distanțare a partenerilor la Charleston. Apoi, apropiați sau la distanță, urmară șimii, tarantela, fox, deși părinții toți cu siguranță ar fi vrut dansul cu mănuși de box. În fine, bossa nova, twist și rock. Ori perinița. Madison. Cha-cha. Se schimbă moda în dans, revine iar, mereu, și ieri și azi
și... vă urmă. Cu timpul omul câștigă experiență. Uite, înainte ca să nu pierd avionul, trebuia să pun ceasul să sune, să mă trezesc cu noaptea în cap, să mă tai la ras, să mă îmbrac, să chem un taxi, să ajung Valvârtej la aeroport și tot pierdeam avionul. Acum îl pierd stând comod în pat, savurând o cafea, o țigară, o revistă. Alo, hei, dormi? Ce, am aterizat? Nu, dar cum faci, omule, de a dormi așa de ușor în avion? Eu nu reușesc. Încearcă să numeri oi. La mine nu merge sistemul, eu sunt croitor. Și ce-i cu asta? Păi simplu, număr până la 10.000 de oi, apoi le tund, torc lâna și din ea fac 10.000 de costume. Le croiesc, le tai și până dimineața mă chinui și mă frământ de unde să fac rost de căptușală pentru 10.000 de costume. Be. Ce? Be. Ringo, ringo, digga, digga, dingo, ringo, ringo. Pasagerii care au copii pot scăpa de aceștia încredințându-i temporar grădiniței de copii a supernavei noastre aeriene. Nu vreau la grădiniță, nu vreau. Dar de ce, puișorul, mami? Acolo ne trimite la culcare când suntem treji și ne scoală când dormim mai bine. Și acum, dragi copii, după ce v-am explicat cum ies puișorii din ouă, vreau să-mi spuneți dacă ați înțeles cât de minunat este acest fenomen. Mi se pare că este mai minunat cum intră ei acolo. Și acum, copii, chiar dacă sunteți mici, cred că nu o să vă feriți de puțină muzică. Am invitat special pentru voi un clarinetist. Bravo, micuțule, îmi face multă plăcere că ești numai ochi la nenea care cântă. Da, sunt foarte curios să văd ce anume vrea să scoată din tub. Din nou la do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, sol, do. Spune-mi, te rog, înainte de a se fi inventat benzile de magnetofon, discurile, videocasetele, televiziunea și avioanele, cu ce se plictisea lumea? Și eu mă plictisesc. Aici e prea multă lume, muzică, veselie. Eu am preocupări mult mai serioase, mai... Prietenul meu, Costică, este un norocos. Întotdeauna îl vezi înconjurat de fete foarte frumoase. Ce face, ce nu face, da? Din cauza asta am o stimă deosebită pentru el. Costică, nu te superi dacă te întreb, dar cum reușești tu această performanță? E nimic mai ușor de realizat, dragul meu. Am o metodă infailibilă de a cunoaște o fată drăguță. Ia, ascultă, îmi procur 2 bilete la teatru, bineînțeles pentru un spectacol foarte solicitat, la care cu siguranță nu se vor mai găsi bilete. Ai răbdare. Cu 5 minute înainte de începerea spectacolului, mă amestec printre doritorii de bilete care, cu emoție în priviri, așteaptă un bilet ocazional. Așa, îți închipui cum decurge totul în continuare, nu? Încep să înțeleg. Deci, cauți pe cineva care îți place la prima vedere și te apropii de cea mai frumoasă fată pe care ai văzut-o și îi oferi un bilet. Exact. Văd că prinzi destul de repede. Astfel am realizat ce e cel mai important și anume recunoștința ei. Iar recunoștința este mama dragostei. Și în afară de asta rețin un element foarte important. Timp de 2 ore stă lângă mine. Și retlicul l-am găsit genial, mai ales că salvează pe un bărbat de ceea ce este mai dificil și anume de a se adresa unei persoane pe care nu o cunoaște și care, în alte situații, se pedepsește cu un dispreț, evident. Chiar a doua zi am procurat cu destulă greutate, ce-i drept, 2 bilete de teatru la o piesă excelentă. Numărul amatorilor de bilete era foarte mare. Seara am urmat întocmai indicațiile date de Costică. Totuși eram în dilemă. Cum să procedez? Să mă adresez direct blondinei? Sau să prefer bruneta aceea atât de atrăgătoare? Sau poate... Poate ar fi indicat ca alegerea mea să cadă asupra acelei ființe cu un surâs divin. Credeți-mă, nu exagerez cu nimic, care are părul ca pana corbului. Da, ei îi voi oferi biletul. Sărut mâna?
dacă nu inoportunez și mai ales dacă vreți, dacă doriți să-mi produceți o mare bucurie, vă rog, vă implor să acceptați acest bilet ca modestă expresie. Oh, da, cu plăcere. O, da, cu plăcere. Și ce zâmbet, ce ochi strălucitori avea când rostea acele cuvinte minunate. O, da, cu mășii vedeam în gând, în lojă, lângă ea, iar după aceea împreună, la o cofetărie. Ce mai visam? Simțeam deja plăcerea unei plimbări sub clar de lună, într-unul din parcurile atât de cunoscute. Auzeam până și cum îmi șoptește numele. O, da, cu... Gongul care invită spectatorii în sala de spectacole sună. Mă îndreptai grabnic spre locul meu în lojă și apropiai scaunul de alături mai aproape de al meu. Ușa lojei se deschide încet, fericit. Am închis ochii. Permiteți? Da, sigur, da. Dar ce e asta? Costică, ce cauți tu aici? Stimate spectator, nu vă simțiți bine? Nu prea, dar de unde ai tu biletul acesta? Uite, o întrebare interesantă. Pentru că mi-e simpatic, am să-ți explic. Știi, vroiam nespus de mult să văd această piesă, dar n-avem nici timp și nici prea mult chef să stau după bilete. Așa. Atunci am rugat-o pe prietena mea să mă ajute. Cred că ești și tu de acord că o fată frumoasă obține întotdeauna un bilet. Și asta fiindcă există întotdeauna bărbați care doresc să facă cunoștință cu tinere fete frumoase prin acest șiretlic pe care eu unul îl condamn cu tărie. Tu ești singur în avion, mai puștule? Da, nene. Și ai avut atâția bani să-ți cumperi bilet? Nu, biletul l-a cumpărat unchiul meu. Și unde-i unchiul tău? Acasă caută biletul. Un decor adecvat pot să-mi construiesc sus aici pe scenă din lumină. Dintr-un vechi reflector luna împăuresc și încânt refrenul meu de dor. Becuri mici, bicurici, iată strălucesc, feria nopții s-o întrețină. Și de aici ce ușor pot să povestesc ce înseamnă viața tuturor. Oriunde scena e ca viața, viața e o scenă, însă teatrul este toată viața mea. Printre roluri și costume eu mă regăsesc și minunea lui eu o trăiesc. Oriunde scena e ca viața, viața e o scenă, însă teatrul este toată viața mea. E mirajul lui e pentru mine și dragostea și soarta lui oricând e soarta mea. Din culori eu creez tot ce îmi doresc și ca-n basme totul se îmbină. De aici ce ușor pot să povestesc ce înseamnă viața tuturor. Și oriunde scena e ca viața, viața e o scenă, însă teatrul este toată viața mea. Printre roluri și costume eu mă regăsesc și minunea lui eu o trăiesc. Oriunde scena e ca viața, viața e o scenă, însă teatrul este toată viața mea. E mirajul lui e pentru mine și dragostea și soarta lui oricând e-a mea, și soarta lui oricând e-a mea, și soarta lui oricând e-a mea, a mea. Oricum ar fi în teatrul e viața mea. Da! Secundule, măi, dacă mai dorm, nu-ți mai arăt niciun buton, să știi. Uite, nu. Așa, chiar acum am primit buletinul meteorologic. Ceva probleme? Se prognozează o turbulență atmosferică Aoleu. pentru zona în care vom intra. Da, e sigur? Meteorologul susține că previziunea sa e absolut exactă. Singura abatere ar putea apărea doar în ce privește data. Și acum, stimați pasageri, vă invităm să petreceți următoarele momente ale călătoriei în marele nostru restaurant panoramic, La crâșma din Ferenta, unde puteți gusta specialități preparate de bucătarii restaurantului nostru, bucătari socotiți de către revistele de specialitate ca fiind dintre cei mai buni. Ei, așa pe oamenii buni, așa pe oamenii buni, de sâmbătă până
Marțea, vă puteți delecta cu tradiționalul preparat culinar? Unui vinu ghiurghiuliu. Spuneam de tradiționalul preparat culinar? Cules, doamna, pe târziu. Barman, te rog, 2 pahare cu gin. Imediat, vă rog. Poftiți cele 2 ginuri. Aș avea o rugăminte. Paharul ăsta e bun, dar aș vrea al 2-lea pahar să fie foarte mic, mai mic decât un degetar. Imediat, vă rog. V-am adus și paharul cel mic. Poftiți. Dar la ce vă folosește un pahar cât un degetar? Dar nu e pentru mine. Este pentru prietenul meu, Bartolomeu. Care prieten? Da, îl uitasem în buzunar. Am să-l scot cu grijă, ușor. Uite. Ce faci, amice? Dormeam așa de bine. Lasă somnul, hai să ciocnim un păhărel. Un omuleț atât de mic. Desigur sunteți scamator. Deloc, suntem exploratori. Nu înțeleg. E simplu. Împreună cu prietenul meu aici de față... Hai, lasă, poveștile-mi sete. Bartolomeu, un moment, te rog. Eram în arhipelagul insulelor Microneze. Tocmai traversam delta fluviului Rio Macro. Mă lași? Și călcam pe pământurile tribului Bartolomeu. Da, cine? Cum îi spune tribului? Care tribu, de când? Cum? Acolo unde i-ai dat o palmă vrăjitorului. Comandantul aeronavei mi-a cerut mâna, dar aș vrea să știu dacă mă iubește cu adevărat, căci mă cunoaște doar de o săptămână. Atunci poate că te iubește. Aviația nu e nimic pe lângă cosmonautică. Am auzit că primul cosmonaut a revenit din planeta Marte. Nu, zău, și ce-a spus? Este viață pe Marte? Aici că sâmbătă seara, dar în restul timpului e cam plictisitor. Acum suntem la înălțimea maximă, 8.000 de metri. Da, de unde? Înălțimea maximă o poate atinge numai arta. Sandra. Eliza, tu erai? Ce faci, draga mea? Uite, am fost să cumpăr niște mere, vreau să fac o plăcintă și... Ce-i cu tine? Ești bolnavă? Nu, dragă, puțin năucită. Am intrat aici la expoziția de artă modernă. Ai văzut-o? Nu, e bună? Dar nu știu, așa... Nici nu-mi dau seama, iartă-mă, sunt puțin zăpăcită de exponate. Mai bine mă duc acasă, la revedere, draga mea, la revedere. Te salut. Ai venit? Da. Păi unde ai umblat atâta? Am văzut o expoziție, dragul meu, așa, nici nu-mi dau seama prea bine ce m-am amețit. Merele unde sunt? Merele? Care mere? Merele pentru plăcintă. Da, ai plecat în oraș să cumperi mere. Aoleo, le-am uitat la expoziție. Am pus plasa jos într-un colț și... Oh, ce aiurită sunt. Fug după ele acum. Plasa cu mere, am lăsat-o aici jos. Uite-o, bine că am găsit-o. Da. Vă rog, ce faceți? Nu e voie să atingeți exponatele? Este plasa mea. Dumneavoastră, deci stimată maestră, ați dispărut așa dintr-o dată. Știți, între timp s-au hotărât și premiile. Opera dumneavoastră a luat marele premiu și nici măcar n-ați semnat-o. De ce n-ați semnat? Deci ce să semnez? Cum de ce? Opera dumneavoastră. Presupun că se intitulează Plasa cu mere, nu? Sau cam așa ceva. Dar e plasa mea. Nu mai e a dumneavoastră. Dumnealui, mare colecționar de artă modernă, a achiziționat-o cu suma de 1500 de lei. Acum e a dumnealui. Eu am dat pe mere
15 lei. Arta, dacă îmi permiteți, e ceva calitativ, nu cantitativ. Dumneavoastră ați dat 15 lei pe ele, însă felul cum le-ați aranjat, felul cum... Ideea în sine, excelent, excelent. Poftiți în birou să primiți onorariu. Vă reținem doar 10%, știți, comisionul expoziției. Poftiți. Uite, o plasă și niște mere, dar ce efect extraordinar! Cel roșu pus lângă cel verzui, vai, cât de bine se armonizează, superb! Priviți la cel mic pus sub cel mare, sub! După mine e o idee genială. Nimeni nu s-ar fi gândit la asta în afară de, un veritabil geniu al artei, sub! Ei, poftim! Ce? Poftim, dragul meu. După ce am numai succese artistice triumfale, vine acum prăpăditul ăsta de critic și mă atacă. Ce scrie? Ascultă și tu. Ultima lucrare a Elizei Măzăreanu este un eșec de plin, intitulată Fără rafinament, plasa cu castraveți murați. Ea coboară abrupt de la inspirațiile anterioare ale artistei. Înainte, uite, creatoarea ne prezenta banane proaspete, nuci, lămâi. Acum însă imită spiritul comercial și conservat. Așa zice tu, conservat. Nu se poate. Iată de ce, la ultima expoziție, ea n-a mai obținut nicio mențiune. Auzi, obraznic. Câtă ingratitudine, nici măcar o mențiune acolo. Invidia, Bresley, dragă, asta e. Da, deloc îmbucurător. Dar nu trebuie să te descurajezi, iubito, nu te lua după critici. Ce se pricepe la artă, la arta adevărată. N-au înțeles adânca subtilitatea lucrării tale, ironia, satira la adresa intervenției brutale a omului în viața naturii. Castraveți, murați. Nu e simbolul ideea. Mi s-a părut extraordinară. Știi ce mă gândesc? Ce? Tu pepeni ai folosit vreodată? Pepeni? Da, un sac cu pepeni. Ar fi prea mare, prea grandios. Exact, grandios. E timpul să creezi ceva grandios. Crezi? O duzină, două de pepeni. Dimensiune neîncercată de tine în trecut ar deveni poate, cine știe, marea ta capodoperă. Talentul tău trebuie să atingă culmi amețitoare. Ai dreptate, dragul, ai dreptate. Simt că pot crea ceva așa măreț. Așa? Le voi arăta eu criticilor cu cine au de-a face. Așa, iubito, mobilizează-te. În fine, arta ta va ajunge la pepeni. Pasagerii coboară de multe ori din mers? Nu prea. De regulă, o singură dată. Tanso, uite-te și tu, ce mici par copaci văzuți din avion, parcă ar fi fire de iarbă. Iubițe, sunt chiar fire de iarbă, n-am decolat încă. Nu? Păi până acum ce am făcut? Am ascultat emisiunea. Umor? În zbor! O emisiune de Mihai Roman și Dan Ursuleanu. Împreună cu noi au aterizat și paginile semnate de Rudi Stral. Stop! Ce s-a întâmplat? Ce e? Cine ești dumneata? Sunt proiectantul avionului. Și? Vreau să știu ce s-a întâmplat. N-am decolat. N-am decolat? Nu! Aoleu, iar am uitat să împart la doi. Pietoni aerieni, Dem Rădulescu, Janin Stavarache, Cornel Vulpe, Paula Rădulescu, Mihai Mălai Mare Mihai Stoenescu și Stella Popescu. Planează alături de noi și copilul Radu Bogdan Flor. Redactor muzical Ion Barta. Și cum îți spuneam, dragă, a fost pe la mine Maricica. Zice că Griguță s-a apucat de pescuit. Ai putea să te duci și tu cu el, că tot ai mulinetă și dacă tot ești în provincie, ia niște cârlige și o căciuliță de lână verde albă pentru mine, că acolo se găsește. Știu de la Lucica zilele trecute. Ce faci, dragă? Cu cine vorbești?
Păi eu am închis telefonul acum 5 ore. De atunci am luat avionul și am venit acasă.